Bună dimineața, România! Bună dimineața, București! Și bine v-am regăsit, dragii mei, la un nou episod din Darksiders 2! Vă spuneam data trecută că o să aflăm un pic mai multe detalii despre nenea asta cu barbă mare. Vă spuneam de asemenea că fac parte din aceeași nație cu irlandezul nostru din Darksiders 1. Ulthain? Ulthain, cred că așa îl chema. Who are you? And who are you to command a rider? I am a maker, older than even the Charred Council. These hands have laid the foundations for many worlds, but that was long ago, and now they but hardly know the touch of stone. Deci am înțeles că este vorba de o nație de constructori, de constructori de lumi, ca să ne fie clar. Deci genul de ființe care construiesc sabia apocalipsei, genul de ființe care construiesc na dimensiuni întregi. Are you not curious as to why I seek the tree? I would not presume to question one of the four, but yes, tell me. I must restore humanity to redeem war. Heaven and hell battle upon the shattered earth. All creation trembles, and at the center of it all stands your brother. He is innocent. I never said he wasn't. The tree holds power over life and death. If you would resurrect humanity, then you are headed in the right direction. Be warned. A dark presence dwells now within the tree. And the path is barred by corruption. Ok. Cum ne spunea și level up. Skill point awarded, you're obtaining skill by leveling up. Ok. Bine, mai gata, mă. Hai, mă, lasă-mă să povestesc aici oamenilor, măi omule. Teleport slash. Death teleports across the battlefield and violent attack that deals damage and restores death health. Măi, data trecută când am jucat frumusețea asta de joc, eu am mers pe partea asta în ideea că puterea mea era de unul singur. Pe partea asta, ceea ce nu-mi plăcea, poți să-ți aduci tot felul de minioni de ajutoare. Nu știu dacă îmi place, de exemplu, uite, cu ciori, cu chestii de astea stupide. Da, nu știu ce să zic. No, hai să încercăm pe asta și vedem pe parcurs. Nu mă las, mă. Next level, what? Nimic. Accept. Să știți că nu mai știu exact cum făceam acest teleport slash. Resource slash... Chiar nu mai știu cum facem. Hai că vedem pe parcurs. Farewell for now. Pa, pa. Cum era, mă? E, na, dacă aș ști. Ești nebun. Lasă-mă, mă, să aflu cum... spacebar?
Nu. Nu-mi convine, trebuie să, să fiu alt asta. E, nu că te aflu eu până la urmă, stai liniștit. Jump, dodge, toggle aim, summon despair, radial menu tab, summon dust, use help, use last power, activate reaper storm, teleport slash R? Serios? R. Middle click-ul ce făcea, măi? Păi și vreau pe R, îmi place pe R. S-ar părea că da. Ce voiam eu să vă spun? A, da. Deci cum știm și de data trecută, nenea Ana cu păsătorul secretelor ne povestea el așa că, dom'le, dacă vrem să readucem omenirea la ce a fost odată, trebuie să mergem către un așa zis Tree of Life, un copac al vieții. Bărbosul ăsta ne zice de asemenea că, într-adevăr, dacă vrem să ne ducem să facem treaba asta, direcția pe care am luat-o cu Tree of Life-ul ăsta este cea bună. Ce nu ne spune nimeni momentan și ce o să aflăm mai târziu este că acest Tree of Life... Ce e aici, mă? Niște fum, pur și simplu. Acest Tree of Life nu este nimic altceva decât un portal. Gândiți-vă la Stargate, ceva de genul ăsta. Deci este un portal între lumi, între planete, între ce vreți voi să ziceți, între dimensiuni. Asta este acest Tree of Life. Nu este nici pe departe, nu știu ce Dumnezeului de chestii care să ne salveze sau care să aducă înapoi omenirea. Și drept urmare, o să avem de mult, o să avem mult de plimbat între dimensiuni. Bun, domnule, hai să vedem. Noi trebuie să mergem mai în continuare. Ah, da, ne-a zis ăsta, nenea asta bătrână, că trebuie să ne ducem să ne întâlnim. Ce world map, bă? Deci noi am fost aici și urmează să ne ducem... Aici, probabil. Ok, bine. De ce simțeai nevoia să-mi scoți ochii? Da, trebuie să ne ducem să ne întâlnim cu o fătucă. Sau ceva genul ăsta. Care, mă rog, să ne ajute cumva să ajungem la acel, acel copac al vieții, acel Tree of Life. Și de aici începe partea nasoală a jocului și anume o grămadă, o grămadă de quest-uri, peste quest-uri, peste quest-uri. Ca să poți să ajungi acolo unde dorești, de fapt. Vrem să ajungem la acel Tree of Life? Păi mai întâi trebuie să... dăm, să activăm nu știu ce forge. Acest forge care este... chestia asta mare. Ca să activăm acest forge, trebuie să dăm drumul la nu știu ce foc și la nu știu ce apă. Apă, foc, da? Pentru fiecare din tâmpenile astea este dita mai quest-ul. Că doar de. Și pe aici am de văzut. Training damage, vorbim cu nenea asta, că pare interesant. The Reaper. It's about time you came. The makers are dying and our realm. We few are all that remain. A warrior's life is never easy, old one. Aye, not easy, but simple. I always saw my end with blade in hand, a field of enemy dead before me. And what glorious end awaits you hiding behind these gates? You cannot fight corruption, nor can you harm it. You can only kill those it has claimed. Every blow I strike against corruption is a blow against my own people. Muse on that, Ryder, before you mark me as a coward. Ok, nena asta se pare că ne vinde precum ne vindea și Vulgrim,
demonul Vulgrim ne vinde tot felul de Harvest Revenge, de zi. Atacuri. The thing showed you a new move. Addition moves and his train option. Use harvester by pressing alt for the evade. Okay. Asta e? Pur și simplu aruncat-o ăsta? Așa s-ar părea. Da, ok. Bun. Hai să vedem ce cu puștanii ăștia de pe aici. Chestiile astea, din câte îmi dau eu seama, făceau parte din un fel de interacțiune socială în interiorul jocului. Trebuia să-ți faci un cont la THQ, compania care a făcut Darksiders și Darksiders 2. Și cumva puteai să, nu știu, să lași tot felul de cadouri sau chestii de genul ăsta. Era un pseudo interacțiune socială din interiorul jocului. Apropo, ați văzut că ăștia sunt irlandezii de care vă spuneam, nu? Hai să vorbim cu fătuca asta, să vedem cine zice. Maker's Beard. The rumors are true. A horseman in the Forgelands. The name's Alia, and that's my brother Valis. We are the keepers of this forge. Though I reckon that means less now than once it did. This is a Maker's Forge? Nay, the Maker's Forge is lost to us. Silenced by the hands of corruption. But in its depths, we once crafted the dark towers of hell and the cities of heaven. Now you make trinkets? And you, one of the four, now seek the aid of the makers? I guess we've all fallen from high places. I came here seeking the tree, and your elder speaks of fire. What is it? Aye, the fire of the mountain, the stone father's blood. It once flowed into our forge, as did the tears. Both imbued our craft with incredible power, the heart and the soul of stone. But corruption has taken them, and now our forge is silent. Why does this concern me? The way to the tree is lost, barred by corruption. You can no more leave this place than we. Restore our forge, and the tree can be reached. I don't follow your reasoning. We are makers, not warriors. But we are not without our weapons. Before the forge was lost, we crafted a mighty creature of soul and stone. A colossus to fight this corruption. But to awaken him requires a maker's key. And we need our forge to craft one. Will you help us? Ok, deci, să vedem cine a zis. Practic, noi trebuie să activăm din nou acest mare forge, nu știu cum se zice în română, ca ei să poată face un fel de cheie cu care să activeze Dita mai monstrul, ca să se bată monstrul ăla cu această corupție pe care, că veni vorba, încă nu am văzut-o cum arată. Am văzut pe aici pe acolo că sunt chestii negre pe pereți, dar nu știm exact cum arată și despre ce este vorba. Și de-aia trebuie să activăm noi așa, pentru că această corupție împiedică calea către Tree of Life. Is your need greater than ours, horseman? I think not. We fight for the survival of our realm and our kin. Prove worthy, and mayhaps we can do business. Ok, ideea este că în cele din urmă o să putem să discutăm cu ea să cumpărăm diferite arme. Man of words, your brother. But hardly silent. His voice is the ring of the hammer and the roar of the white flame. Yes, he works while you talk. What is this cauldron? A temple built in the shadow of Stonefather's Peak.
There, the fire of the mountain was harnessed and passed into our forge. Ride east of town, ride through the Charred Pass and towards the cindery peak of the Stonefather. There, you will find the cauldron. Bun. Da. Good luck. Hai să vedem unde ne arată harta. Trebuie să ne ducem acolo. Aici ce e, măi? E că acolo n-am fost niciodată. Mai e cineva aici? Sau nu mi-au cu aminte să fi fost în partea aia. Deci ideea este că trebuie să trecem prin acele porți și să... Porțile alea, sper, da. Și să descătușăm, să dezlănțuim. Păi ești nebun? Deci data trecută n-am fost absolut deloc aici. Cine e ăsta? Something troubles you. Wow! Deci am văzut că te-ai jucat cu o plantă pe aici, alineauri. Uite, uite, uite. Take root, damn you. Crește plantele și plantele presupun că nu rămân vii pentru foarte mult timp. Ha? Da. Ok, să vorbim. Chiar we've been awaiting your arrival, horseman. Your shadow has long hovered over this realm. Many know the Reaper, old one, but I don't know you. We are the builders of this world, but corruption seethes at its heart and destroys in days what we shaped over eons. Adar does his best to soothe our pain, but our souls yearn for only one comfort, death. We are without hope. Mi se pare, numai mie mi se pare sau fătuca asta are o bustieră foarte ciudată. There are new talismans for you to browse. Ok, deci de la ea cumpărăm tot felul de talismane și poțiuni de viață și toate cele, corect. Muria o cheamă. Așa, corruption. Tell me, shaman, what is corruption? I only know what I fear it to be. That corruption is hate, given life. And that hate does not come from trees or stones, but from ourselves. Horseman, do you ever doubt your future? No. So one like yourself would set out to change a fate that displeases him. That is a long and dangerous path, even for death himself. How is that your concern, shaman? Only that I am skilled at crafting talismans. If you gather the proper materials and return them to me, I'll make a potent talisman to aid you on your journey. What do you require? Stalker's bone, mordant dew, and carven stone. It is not a simple charm. Where can I find them? Somewhere in the Forge Lands. I rarely leave Tristone, but that pup Khan is always out exploring. He can tell you more, no doubt. The path of a brother troubles you. It is your past, but also your future. Myria the Maker Shaman gave you this pauldron. The path of a brother troubles you, she said. It is your past, but also your future. What the hell is that? Stone, wood, iron. These are the gifts of the Makers. Tell me more about the Tree of Life. The forest around the tree has been corrupted. It hungers. You cannot reach the tree, not with breath still in you. You despair, old one. And yet, raise life from the earth. I am a shaman, bound to this task even as our days darken. We are as the vines, coming to root, then to flower, and then to decay, dropping seeds upon the dust, a circle everlasting. I cannot stop it, nor can I stop you. It is no use. Ok. Interesant. Bun.
Dragilor, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată. Deci trebuie să ne ducem cumva să aflăm cum să dăm drumul la foc și apă. Până în alta, bună seara București, bună seara România, pe data viitoare.